Trupa pe vremea aceea era Mugur Winkler la chitară solo, Liviu Tudan la chitară bas, Mircea Doigan la orgă și Fane Mihăiescu la baterie. Bineînțeles și Vlad Gavrilescu, dar care pe acea perioadă nu putuse să vină la mare din cauza că avea probabil ceva probleme școlare. Așa că am ajuns solist vocal și chitarist armonist la Sideral. Am cântat până în septembrie, într-un an foarte frumos, deci anul 1967. Mi-aduc aminte că, uite, chiar nu sunt imagini filmate, dar atunci am fost filmat de niște posturi de televiziune germane care vreau să facă reclamă Litoralului, bineînțeles, și noi cântând în bar și probabil arătând și în sfârșit mai pitorești, așa ne încadram bine cu atmosfera, să spunem, ceva occidentală care se încropea în acei ani pe Litoral și de altfel în toată țara. Și am filmat multe clipuri publicitare și în apă. Bănuiesc că astea poate ori exista undeva, dar nu la televiziunea română, desigur. De asta dată o simulare folosind o piesă Sideral a atmosferei estivale de la Marea Neagră. Imaginile pe care le difuzăm în premieră datează din 1965, iar în singurul cadru cu chitară electrice, la bas e posibil să cânte Corneliu Bibionescu de la Sfinx.